Salutări, prieteni, și bine v-am regăsit la un episod aici cu fratele meu Andu. Salut! Astăzi am decis să facem un challenge mai ușor, ceva mai distractiv. Challenge-ul se numește alege culoarea corectă. Băi, regulile sunt destul de simple. Vom fi legați la ochi cu această batistă și noi va trebui să amestecăm dozele de suc. După ce le-am amestecat, va trebui să le aranjăm. Dacă am greșit una dintre ele, să zicem că am greșit eu aici și pe asta am pus-o corect. Nu se pune un punct sau... adică nu se pune un punct. Pur și simplu vom face o provocare și atât. Dacă le-am pus corect, în ordinea corectă, nu vom face nicio provocare. Hai să dăm la piatră. Hai. 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... Este, hai, treci aici. Vino cu aici. Hai să te leg la ochi. La globă. Haide. Mamă, frică. Mamă. E bine? Da, stai. Un pic mai strâns. Un pic mai strâns? Da. Un pic. Gata. Ok, hai, să le aranjez. Stai așa un pic. Hai. Gata. Gata. Acum mai faci un pic. Acolo e doza. Știu, fraiere. Mai la dreapta. Așa. Așa. Gata. Bă, ești prost. Bă, din prima, bă. Bă, din prima. Ce ai, frate? Hai, cu eu urmez. Adică, nu, acum fără nicio mișto, nu vedem chiar nimic prin asta. Deci chiar nimic, am făcut un test înainte să vedem dacă vedem, dar nu vedem. Hai, leagă-mă, sau mă, lasă-mă eu. Mă leg eu că mica tu mă strângi pe aia tare. Gata? Și gata, hai. Hai, încep. Aici. Gata, hai. Gata? Nu. Aici. Asta vine aici. Bravo! Pe toate. Bă, ești nebun. Da, vrei să zic Pare faza? rău de tot. Zi. Faza e că îți dai seama că e asta așa și de-aia am dat eu să... Nu, la asta chiar mi-am dat seama, pe bune. De-aia mi-am dat Fără seama nici că mișto, la asta chiar mi-am dat seama. Uitați, e un pic lovit aici, dar... strică. Bun, hai, vino aici. Hai, frate. Deocamdată niciun n-a făcut nicio provocare. Hai să vedem acum cum va fi. E, dă capul. Haide. Să te leg. Da. Hai. Treci un pic. Ne scuzați pentru zgomotul produs. Așa, stai așa. Bun. Nu văd nimic. Bun, Că hai. mă vedem. Haide. De drum. Dar vezi că avem voie și să schimbăm foile. Da, nu, fără n-avem voie să le schimbăm. Haide. Deci jumătate luăm pe aia, că trișezi așa. Așa. Hai. Stai așa, că l-ai pus. Așa, uite, haide. Așa. Așa. Și, uite, acolo. Am greșit, cred. Hai, ia, dă. Asta ai pus acolo, nu? Care? Nu, fiecare a fost normal. Asta a fost aici, asta aici și asta acolo. Vezi, asta a fost aici? Aici, asta aici și asta, fiecare una cu lor. Ia, uite la el. Hai că revenim cu provocarea. Bun, am revenit cu provocarea, i-am pus aici luando o cafea din dimineața asta sau dimineața Trecută. de ieri, mă știu, cu puțin piper, bă, sper să-ți placă, nu știu ce să zic acum. Acum eu sper să-ți placă. Stai și te ține o minte. Bă, să beau pe toată sau să iau o gură? Iau gură mai mare. Haide, haide.
Mamă! Miroase un pic, deci. Ma! Băi, Am mi-a venit... Haide. ce te ține, băi, fraiere? Haide. Dai. Băi, nasoală rău, bă. Nasoală, bă. Se simte piperul ăsta, că o să zic că e bună, bă, dar piperul se simte nasol rău, bă. Ai pus și o grămadă ca țăranul. N-am pus bă mult. Așa, bă, Haide. știu că ai pus, hai. Asta nu are gaz. Hai, uite, ăsta așa ți-l aranjezi tu cum vrei. Hai, mă, hai, să știi ce-ți fac. Hai. Și n-avem voie să ne mai luăm după capace, hai, să fim fair play. Da. Așa. Fii atent că îl pun pe fracul să le aranjeze. Haide. Coco, ia aranjează-le cum vrei tu, mă. Da. Pune-le mă aici, vino aici la cameră. Așa. Aranjează cum vrei tu. Am te uiți. Nu mă uit. Hai. Am gata. Gata, mă, l-am pus pe frac. Poți să pui, hai. Și n-avem voie să ne mai luăm după capac. Bă, dă lucru. Dar după capac. Nu m-au luat. Nu s-a luat după capac. Bine, băi! Bine! Bine! Nu mai pot, se simte rău ca să la Păi nu faci cinste cum sunt. Bine! Coco mai dezamăgit, bă. Haide. Eu am crezut că poate îi face ceva. Hai, gata? Deci nu ne mai luăm după capac. Da. Bă, ce țărani. Au, Hai, gata, stai așa. mă doare gâtul. Hai. Și gata, haide. Nu mai te la pe capac. Așa. Nu mai te la pe capac. Așa. Am luat-o? Așa. Spune că am greșit, n-am greșit. Da, bă, toate le-am greșit. Da, le-ai pus tot în ordine bună sau? Nu. Hai. Revenim cu provocarea. Bun, a revenit. I-am pus aici. Mai facem o cușcărie aia așa. Mai ești copil de 2 ani. I-am pus aici lui Ando o căniță cu apă. Să vedem dacă îi place. Hai, ia. Că nu cu apă cu ce? Hai, taci, taci. Păi, ai pus ceva în ea. Hai, taci și bea, că n-am pus nimic. Fierbinte, rău. Hai, bea, să vezi dacă îți place. Bă, ai pus ceva în ea. Ai pus ceva în ea. I-am pus, frate. Bă, ai pus ceva în ea, n-are cum. Hai, ce are gust? Bă, are gust, dar nu mai zic ce, că are gust nasol. Gustă și tu nasol? dacă vrei. Ți-a pus apă de toaletă. Poți să spun ceva? Nu este din toaletă, că nu sunt atât de idiot să spun din toaletă. Doar că apa nu este potabilă, pardon. Adică nu poți să o bei. Nasoală Și rău. cred că avea puțin clor prin ea, acum nu știu. Revenim imediat. Bun, am revenit. Am amestecat asta. Hai, Sevi. Eu zic să începi. Să încep? Da. Sau? Nu până aici. Mamă, mi-e frică, bă. Așa. Nu! Bă, da. Așa. A, dar vrei să zic că ți l-am pus? Vrei să zic că ți l-am pus? Cum l-ai pus? În ordine corectă ți l-am pus. Cum Bă, le-ai pus să și tu? mor tu, mă. Da, mă. E, și putem să lăsăm filmarea să vezi ce-ți fac. Ia dă-mi, Mamă, ce-mi faci? dă-mi un pahar. Aoleu. Dă-mi un pahar. Să vezi ce-ți fac. Să vezi ce-ți fac. Nu dați în minte. Oh. Hai să Da, punem deja. apă. Bă, vezi că trebuie să iau o gură de aia. M-am luat eu la cafea. Ce mi faci, bă, omule? Aha, e bună apa sau? Nu, nici de acolo e. Las că spun și eu apă cum ne mi-ai pus tu mie. Aoleu, mă omoară, mă, fraților. Capturez. Mamă. Așa. Hai, leu.
Cum se miroase. Mamă. Dați-mă, frate. Aoleu. Ketchup și muștar și cu... Aoleu. Am ținut minte. Da, Nu pune mult, atâta spun, că nici eu nu ți-am pus mult. da, nu spun. Poate nu mai are să bag picioarele. Au! Hai că spun atâta. Mamă, deja... Și vezi că asta are, e până aici. Trebuie, nu pune nici din asta. Aoleu! Aoleu, gata. Stai, stai. Coco, ia 2 lingurițe ceva. Ia! Ia uitați cum se vede, bă. Dar nu pot să arăt. Aoleu, Nu pot să se arăt. vede, Dă-mi să bă, amestec. Da, nu, las că amestec. Aoleu. Am făcut un cocktail aici. Dă deja mai ia cu rău. Mamă, mâncați-și gura. Gata, mersi. Stai, că trebuie amestecată să se omogenizeze ca lumea. Ia bagă și niște coși. Nu e bacoș. Mamă. Sau, stai, ia dă-mi semințele. Nu ala, dă-mi semințele. Uite, nu pot, nu, tu. Ei, să zici că am bun simț. Hai, bă, așa că nu mai. Ia, cum era, Ia și eu. Nu mai. Mamă. Cum? Ia. Vai da. Mamă, o să tai partea asta. O să tăi. Aha. Revenim mai târziu. Hai că am revenit, fraților, nu vreți să știți, să nu încercați asta acasă, noi o facem pentru voi, să vă distrați voi. Asta e, pățim noi ceva, pățim noi. Să nu Asta mai pățiți avea un voi pic ceva. și vă oapă acolo. Pe bune, frate, să nu încercați niciodată acasă. Dar să nu încercați cafea cu piper, că asta vă dă capac. Au. Mamă, dar ai strâns, lasă așa acum. Bă, nici ochii nu pot să-i deschid. Bine, Sebi. Hai, gata? Ce-mi faci, mă, acolo? Gata, mă, hai. Stai. Acum e gata. Mai te uita. Mai atinge, hai. Hai. Asta e? Da, hai. Mai luat pe capac. Cred că l-ai pus în ordine, dar... Așa, hai. Bă, ai pus aici? Haide. Hai, mai stânga și dreapta, hai, alege. Am luat-o? Da, ai luat-o. Așa, mai ai în dreapta, în stânga. În stânga. E bine? Da. Hai. Da, m-am luat-o? Nu, asta ai pus-o deja. Hai. Stânga mult. Stânga. Hai. Și vezi? Vezi că ai pus 2 pe aceeași foaie. E bine aici? Nu. Hai că ai... Aici. Ai făcut un mare eșec. Ai câștigat, bă, fraier, bă, a câștigat, bă. Rândul meu. La un moment dat și... Bun, fraților, am ghicit totul, acum e rândul lui Sebi. Mamă, Hai, Sebi! Hai, stai așa să mă aranjez. Al nebii, ce-ai trișat cu mine. Ce-am trișat, bă? Nu taci. Ce-am făcut? Asta se vede pe filmare, că ți-am simțit mâna aia. Ce-am făcut, mă, eu? Las. A? Stai așa să mă aranjez bine. Hai. Este... Că ți-a aranjez eu. De ce să mă aranjez? Lăsă, nu e așa. De ce, frate? Lasă, frate, așa. E nu, hai. Aul, mai le fregi mult. Haide. Nu ne mai luăm după capac. Ne. Uite, chiar nu pot să văd la tabla. Ba da, se vede un pic. Nu pot să văd. Ce faci, mă? E bine.
Am o pun Ar undeva. fi Nu aici. uite al meu. Ia uite. Se pare a fi aici. Sau... Nu. Totul greșit. Bă, una corect. Bă, ești bun. Bun, revenim cu provocarea. Bun, frate, am luat și eu o gura pentru vlog. Am zis să... Da. Canada, ce zice Ronaldo? Am mâncat-o. Și mai mi-a lăsat o bucățică mică. Și mi-a pus sare și piper pe ea. Da, am pus așa, mulță, Bă. țintă. Bă, și toată mă gura o mănânci. Nu, bă! Toată Vrei mă. să mor! Vino, știi cât? Uite Ia o bucățica gură. asta așa, uite bucățica asta așa. Asta, uite, asta. Ia o gură. Bă, ia o... Doar dă-te din calea mea, doar dă-te din calea mea. Și mesteco. A? Ce mă? Așa doar e? Gustă și vezi. Să gust? Nu gust, frate, că după cafeaua aia... Eu te-a dat lacrimile, mă. Eu te mă la cameră că ți-a dat lacrimile, mă. Băi, nu asta e... Mamă. Mamă, mai pot să mă bată mama, că nu mai pot. Ce ai? Ah, Hai că o aruncăm că e o travă curată. ia aruncă și asta. E o travă curată. Ah, mai da, bă, te dai. Las că și mi-e dat. Bine, să văd ce haide. Nu, da, asta și... Mamă, mi-e frică, mi-e... Te omor să mă au cerere. Vezi ce greu îți dau acum. Stai așa, că tu cam vezi pe aici. Vezi că mi-a intrat... Nu, până și mi-a intrat. Nu. Vede, fraierul, vede. Haide. Lasă la mine aranjată, lasă că la Bă, nu că mi intră în ochi. Fără mișto. Nu, frate, nu Bă, mă nu văd interesează, așa. tu vezi Deci așa. Nu, bă, dacă zic... Vezi, haide. De unde știi că văd? Bă, că știu eu, hai. Bă, trișezi. Dar de unde știi că... Trișezi. Să strâng cât de tare pot. Țăranule, de unde știi? Bă, trișezi. Dă-te naibii. Țăranule, de unde știi că văd? Bun, hai, gata? Hai. Ești gata? Da, n-ai bici de ambițios să știi ce o să fac? E, Fix așa și vezi, fii atent că n-am văzut. e. Așa. Și... Ce faci, mă? Ce fac? Ce pui mâna? Da, uite, deci am văzut. Nu, Ai văzut? vrei să zic? Deci, ascultă la mine, am auzit și ce faci acum? Ce fac? Lasă mă, lasă așa. Uite, frate, n-am făcut nimic pe bune. Da, Nu pe bune. ai. Să uiți pe vlog să vezi că n-am făcut nimic. Bă, s-a simțit ceva, mă. Ce ai, mă, ce s-a Mi-au pus simțit? așa, mă, i-a simțit mâna ta. Da, Ai, s-a simțit am la lui greșit. bunica, nu? Ce-i cu bunica Provocare, ta? frate, să vezi ce fac. Să vezi ce fac. Nu fi țăran. Nu fi țăran infect, că am avut milă de tine, vezi Ai avut că... milă? Da. M-am curat cu sare și cu piele. Da, vezi că am aruncat-o, te pui că scăzi de la coșută cu noi să mă dai să mănânc. N-avem voie. N-avem voie, bossule. Fraților, o să mă rupă pe mine, Sebi. Vezi că nu mai ai voie să pui apă. Să mă rat. Ma, ce idee Bă, prostule, n-am... Fii Bă, atent, nu-mi da să mă rad. fii atent. Fii atent ce idee mi-a Bă, venit. fără rad, fără mișto. Fiți atenți, fraților. Bă, mă lași să îți iau de aici cu Bigu. Nu, bă! Mă lași, frate. Bă! Mă lași. Bă, nu provo... Sebi! Bă. Sebi, nu provocări Bă, de-astea. frate. Bă, nu provocări de-astea. Mi-ai avut milă de mine? Bă, Sebi, eu ți-am dat ceva să mănânci. Și ce, frate? Mai de Nu fi mâncat? țăran. Mai de mâncat trebuie. Nu fi țăran, bă. Ce să-ți fac? Nu fi țăran. Am văzut telefonul. Bă, ești Aha. nebun. Cum e Sebi acum? Mi-a pus sare cu ketchup și o grămadă de piper mi-a pus omul. Dacă ar și focusa, aha.
Ha? Fraiere, dacă pierzi, o să-ți fac aceeași provocare. N-ai voie să repezi provocare. Dar Ia să fac uite-o. și mai pe la. Hai, Leo. Fii atent, ca să nu zici că-s bulangiu, iei doar până aici, așa. Da, dacă nu ești bulangiu, e practic același lucru, doar că mai... Hai, ia ca lumea. Provocarea ca lumea. Haide, nu, ia ca lumea. Ia ca lumea, haide. Ia ca lumea. Gata, Ia ca iau, lumea. gata, iau. Bă, mi-e frică, bă. Hai, Deci numai hai. când am băgat până aici s-a simțit rău. Bă, ce... Bă, du-te, bă, de aici. Bă, se simte rău de tot, bă. E, na, bă. S-a bâmbec. Bă, se simte rău de tot, bă. E, na, bă. Bă, du-te, bă, de aici, bă, că e săranul, bă. Tot e săranul. E săran rău de tot, bă, Semi, bă. Hai că mai bine revine cu ultima rundă și am terminat. Bă, mai bine. Ah, Bun, acum este rândul lui Sebi. ok. Haide mai repede că am mai pus de ochi. Nu mai apăs de ochi? Ah, nu mai Pichit, la câte mi-ai dat. Ce ai, nebunule? haide, amestecă. Gata. Gata? Ești sigur? Da, mă, da. Bine, frate. Hai să vedem. What the fuck, asta era deja pe foaie. Am pus eu din greșeală, vrei să te Hai cu asta aici, așa. Hai să vedem cum va veni. Sau nu, nu, pasa nu, nu lasa, ci o mutaci. Bă, stai. Bine, bă! Am vrut să Bine! fiu mut, am vrut să Bine! fiu mut. Bine, am câștigat, bă, bine! Nici nu te de. Bine, bă! Bine! Bun, cam asta a fost și vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like și de subscribe. Este canalele veți avea în descriere. Și de ce mai tare, v-am pupat!